Care e faza cu Mewing, frate? Care e faza cu Mewing? Că toată lumea face de la așa. Acum, bă, într-adevăr, cu clipul ăsta Eurovision a fost cam în urmă. Oricum e postat el de vreo 5 zile. Plus că e postat de vreo 5 zile, eu mai reacționez până îl postez, deja e întârziat. Oricum a întârziat, oricum a întârziat cu Mingu. Adică Mingu a fost acum ceva timp la mod, s-a dus deja puțin. Dar toată lumea e faza asta cu Mingu, știi? Să faci așa ca să faci jawline. Eu nu prea mai am jawline, vedeți, m-am cam îngrășat. Așa ca să reacționăm și noi. Care e faza totală cu toată treaba asta? Știu că a pușcat în România trendul, a explodat în România trendul cu... cum se numește? Cu... cum se cheamă? Cu Aerafel. Cele mai multe like-uri de la ultimul clip zice așa: mai schimbă și tu jocurile cu metre. M-am săturat de Forza Horizon și jocul ăla cu biciclete. Bă, și vă înțeleg 100%, le-am folosit cam mult, dar nici nu prea am multe variante. Ideea era să folosesc un joc de ăsta ușor de urmărit pentru toată lumea. Ceva relaxant, cu grafică bună. Să nu vă distragă prea mult. Am o întrebare, frate, pentru Eurovision, sau ziceți-mi voi dacă a zis vreodată într-un clip: el se joacă sau e contentul luat de pe net? Mult când vă explic una alta. De-aia nici nu prea m-am băgat pe shootere. Deci dacă aveți idee de jocuri asemănătoare... Și e real, frate, cum am realizat, cum poate, deci gândiți-vă și voi, frate, efectiv, cum poate să supraviețuiască contentul ăsta de comentarii? Ăsta îl făcea Călinacio acu 5-6 ani și încă asta face cu provision și încă merge treaba asta. Rep, cu de ce? Pentru că drama tot timpul merge, ca să știți și voi, drama și subiectele noi tot timpul merg, orice ar fi. Alergat, curse cu obstacole sau checkpoint-uri, indiferent că e mașină, bicicletă sau avion, scrieți în comentarii numele jocului că și eu caut să le mai schimb. Acum ar trebui să trecem la Mewing. Care e faza cu Mewing-ul? O să vă spun ce înseamnă, cum se face și de ce a ajuns un trend atât de cunoscut, cu atâtea mimuri. Și stați până la sfârșit să ajungem la mimurile cu Irafael, pentru că sunt prea bune. Ia fiți atenți, aveți 5 degete la mână, din toate degetele alea chiar nu puteți să folosiți unul ca să dați subscribe la canal și like la clip. Fac scandal, fac urât. Ăsta are cele mai bune faze de introdus spre like, știi, ca să-ți amintească să dea like. Așa că hai să bag și eu faza asta ingenioasă. Cum vă amintește să dați like, vă amintește și eu acum. Deci și voi puțin și dați like, ajută foarte mult pentru acum, chiar dacă nu vă dați seama. Love you. Tot nu se mai poate. Dacă continui așa că final a fost faza asta cu love you. Mi-e și rușine că am zis. Dar nu, eu oricum nu editez reacțiile la așa roca. Dacă e reacție, reacție pe bune, tot ce zic rămâne, știi, ca pe live, așa că nu te taie. Suntem și faliment. Asta se întâmplă. Bă, nu mai stau așa că mă sperii. Trebuie să înveți să faci Mewing, Marius. Stai mă cu minte acolo. Ce bun e Rafael. Am aflat de Mewing prima oară în urmă cu aproape 5 ani, când mi-a apărut un tip la recomandate care promitea că te ajută să obții un jawline de la puternic. Da, frate, dacă e de mult chestia asta. Am fost puțin sceptic, vă dați seama, pentru că existau deja clipuri care te învățau să muși dintr-o bucată de cauciuc ca să obții cea mai pătrată bărbie. Asta dacă îți cumpărai și tu o bucată de cauciuc de pe linkul lor din descriere. Însă băiatul ăla a venit cu o altă abordare. Pe lângă altele, a menționat Mewing-ul și îl definea cam așa: o metodă prin care îți poți schimba structura feței lipindu-ți limba de cerul gurii. Adică limba să stea mereu unită de cerul gurii, ba chiar să aplici presiune cu ea. Asta ar ajuta în timp la obținerea unui jawline mai definit, fiindcă ar avea loc niște schimbări la nivelul feței. Obraji mai ridicați, bărbie ascuțită și spațiile alea în obraji. Mai exact, look-ul de model. Dar ca să obții asta, trebuie să faci Mewing mult timp. O altă idee importantă în teoria asta presupunea că dacă obișnuiești să respiri pe gură, riști să-ți deformezi... Păi și merge, mă, așa ceva? Merge așa ceva? Să ne zică și nouă cineva dacă a încercat și merge. În timp fața. Culmea că aveam apropiați care respirau pe gură din cauza alergiilor, iar trăsăturile faciale coincideau cu cele arătate de youtuberul ăla. Dar pentru că era doar un youtuber, nu am fost 100% convins. Noroc că în videoclip i-a dat credite unui doctor de pe YouTube, de la care a învățat toate alea. Și m-a făcut să duc mai departe research-ul. Dr. Mike Mule chema, are un canal de YouTube, Orthotropics, unde explică metoda de Mewing, arată rezultate și detaliază istoria Mewing-ului. I create a vacuum and my tongue is glued on the roof of the mouth with the back third properly engaged. Okay? Now, this is my comfortable posture. And of course, as soon as you get that vacuum going, your tongue is going to be glued to the roof of the mouth. And the net side of... E melodia asta de se aude de Mewing, frate. Tu, știi, e panorama rău. Effect of that is it. Your cheekbones, mid-face just pushes out. Cred că i-a fost destul de ușor să facă asta din moment ce e chiar fiul fondatorului metodei de Mewing, adică John Mew. De acolo și denumirea, v-ați prins voi. V-am dat și detaliile astea ca să înțelegeți că nu e doar un trend de pe TikTok, sunt chiar niște oameni care au studiat asta și au venit cu rezultate din partea oamenilor care i-au ascultat. Eu zic că oameni care vor să-și îmbunătățească felul în care arată. Ei s-au încadrat perfect în metoda de Mewing, mai ales că era pe gratis, iar efortul era minuscul. Ha ha!
ce Ming face, mă. E real. Stai așa, are claim pe clipul ăsta, că la cât se aude melodia aia nu prea e bine, n-are claim, că e băiat deștept. Toate astea, mewing-ul este relativ nou, așa că nu s-au făcut destule studii încât să fie confirmat 100% că această metodă ar funcționa. Din motivul ăsta, munca lui Dr. Mew nu e susținută de comunitatea de ortodonți din UK. Ba chiar a fost dat în judecată pentru că doi copii au avut niște complicații la nivelul gurii, iar unul din ei a făcut un fel de convulsii, în urma recomandărilor doctorului. Deci trebuie să țineți cont și de faptul că tehnicile astea mai trebuie studiate. De când am aflat eu treaba asta, fenomenul cum adică, frate, i s-a rupt gura ăluia că a făcut mewing sau de ce? De ce a fost nevoie de chestii de genul ăsta, mă, cum țin, cum ce cap am când țin căștile astea și uitați-vă cap ce am, zici că sunt de la, zici că sunt ăla, știi, de la aeroportul, de face cu luminile alea așa, stânga-dreapta, exact așa sunt și eu. Bă, mai trebuie să mă uit și eu cum arăt. Tot crescut, s-a răspândit peste tot și cred că a culminat la începutul anului când a ieșit documentarul Open Wide pe Netflix. Un documentar despre mewing. Așa a ajuns la un alt nivel de popularitate. Și nu cred că a fost vreo coincidență că în timpul ăsta... Bă, dar de ce nebunește lumea așa despre mewing-ul ăsta, bici nebun? Auzi, s-a făcut documentar pe Netflix despre mewing. Mewing-ul a devenit la fel de relevant. I can break my 60-year mewing streak. Să vă zic și care e faza cu mimul. V-am spus cum se face mewing-ul. Limba pe cerul gurii. Gura stă închisă. Asta înseamnă că în majoritatea timpului trebuie să stai tăcut, concentrat pentru rezultate. De-aia în mimul ăsta de multe ori persoana respectivă arată semnul de ș, liniște, arătând spre conturul jawline-ului. Dar nu mi se pare așa, dar nu înțeleg de ce a devenit așa minge. Ca să te facă să înțelegi că e prea ocupat cu mewing-ul ca să te bagi în seamă. Sau să vorbească aiurea, yapping. Au! Mi-i zic alumida, cine? Da, uite, vezi, ăsta face yapping, vorbește Slader-ul. Bă, Slader și Curafa, orice aici, oricine sunt regii pe YouTube. Sunt regii. Rafa e tăcu, frate, face mewing. Băi, e bun și Rafa, mă, nu e fraia Rafa, Rafa știe, Rafa, îți vă dă seama că chestia asta e, le face intenționat, gen, că știe că sunt eu pe TikTok, știe că lumea o să reprea și o să le bage pe YouTube, vă dați seama că, gen, nu e ca și când le vrea el neapărat să le facă, știi ce zic, poate le vrea, dar gen, panorama lui cumva, dar același timp să și gândește cum să o facă să fie bine, știi ce zic, e deștept, hey, bravo lui. Hei, Pekin, stop, stop, over! Mimurile merg în direcția de alfa versus sigma, unde ăia alfa dau din gură degeaba, în timp ce sigma sunt potoliți și fac mewing. De aici au ieșit multe mimuri și comparații. De exemplu, Messi versus Ronaldo, normal. De fapt, mamă, câte au ieșit cu Ronaldo. Mira, wow, andava așa, wow, andava așa. Băi, eu nu știu ce am făcut de mie pe TikTok, nu mai intră mimuri de-astea, frate. Eu mie pe TikTok îmi intră doar mimuri românești, nu știu ce să fac să-mi refac TikTok-ul, frate, nu știu. Deja chiar e o problemă pentru mine că nu mai am un TikTok de afară. Gen. Mamă, ce plictisit Ronaldo aici, pe bune Ronaldo e plictisit, dar are un chef de megrăbă. Bă, un chef. Vă mai aduceți aminte de mimul ăla cu I am a surgeon și Dr. Han? Și aici a fost aplicată faza cu mewing-ul. Dar uite ce jawline are chinezul. Bun. Mimul cu mewing a ajuns și în România. Ce credeți că n-ajunge și pe aici? Normal ca orice trend ajunge să fie românizat, să fie cât mai relatable pentru noi. La noi nu se spune mewing, se spune muiezi. Na situație. Muiezi. Dar nu prea muiază că respiră pe gură, vă rog. Nu știu cine asta a fost prima persoană care a spus-o, dar de câte ori mi-a părea un român care făcea mewing, specifica clar că muiază. Omul care a câștigat trendul în România a fost iRafael, fiindcă a și fost cam singurul YouTuber mare care a făcut referințe la meme-ul ăsta. Iar personalitatea lui iRafael s-a potrivit perfect cu mewing-ul. Îl știți, e mai calm, vorbește cât consideră, niciodată nu se ceartă. Iar în noile videoclipuri îl vedem pe iRafael tot mai des că face mewing. Și... ai făcut mewing azi? Sunt la facultatea Mogwarts, dacă știi. Da. Dăm și faliment. Asta se întâmplă. Bă, nu mai stau așa că mă sperii. Trebuie să înveți să faci mewing, Marius. Stai-mă cu mine. Zari, bă, viața să împăra pe X-Lader că face mewing gen.
Preferatul meu e ăla când X-Slader se enervează pe Irafael când începe să scoată sunete în încercarea de a-și lipi limba de cerul gurii. Șoipa! Cine face sunetele astea că nebunesc? Bă, eu sunt curios ce mai face X-Slader în alt ornei de idei, pentru că... Trebuie să vă treaba asta, stați așa, X-Slader, cum stă X-Slader, mă, cu canalul? Cum stă X-Slader cu canalul? Că chiar sunt curios, face Brawl Stars, ok. Eu l-am rugat pe X-Slader mai demult să filmăm și am văzut că mi-a zis într-un clip că a vrut să filmeze, așa că am intrat pe altele, a vrut să filmeze, până n-a mai vrut, nu știu exact ce s-a întâmplat, treaba lui, pe care 14.000, 27.000, 37.000 acum două zile, 16.000, văd că tot filmează cu Mădlin, 28.000, nu stă rău, nu stă rău Slider, bravo lui, bravo la Slider, că e un șmecher, oricum e un calificat, vrei să te mint? Face vizionări bune după atâția ani, îți dai seama, gen, e bun omul. Să te joci în halul ăsta! V-ați prins deja că mimul vine la pachet cu o melodie, aia cu bye bye! Bye bye! A intrat melodia de Mewing! Bye bye! Piesa e de la Lumii Athena, se numește Ice Whore, iar varianta... Varianta pe care ați auzit-o e varianta Slowed. Asta a fost faza cu Mewing-ul. Acum vă aștept cu un follow pe Instagram. Poate mai pun un poll din care să alegeți următorul episod din care e faza. Bun, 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 bun. Bravo, bravo, bun clipul. Ce să zic, cam asta a fost cu episodul. Dacă v-a plăcut, nu uitați să vă abonați la canal, toți cei care sunteți noi. Să rupeți tot așa de like. Ce să zic, vă pup, ne vedem data viitoare la un episod. Pa, pa, pa.